administrației de stat, domnul Grigoriș. Oaspete la noi este domnul viceconsul. Atât, are să vă cunoșteți un lucru. Orat asistență, după cum am menționat, domnul Vasile Cartașcuc, la 28 iunie 1940, în Ținutul nostru, a fost dezemorată strașnica dictatură stalinistă. Dictatura stalinistă instaurează din meleagurile ocupate un regim de jam și teroare. Păi aduce numai câteva exemple. Astfel, la 15 august 1940, apare decretul Prezidiului Sovietului Suprem al Uniunii Republicilor despre naționalizarea pământului pe teritoriul Nordului Bucovinei, conform căruia, începând cu data de 28 iunie 1940, tot pământul ținutului cotropit și bogățiile subsolului devin proprietatea statului sovietic. Și iată că, după cum mărturisesc documentele de arhivă, au fost naționalizate peste 836.000 hectare de pământ arabil. În aceeași zi este emis decretul Prezidiului Sovietului Suprem al Uniunii Republicilor Sovietice Socialiste despre naționalizarea băncilor, întreprinderilor industriale, organizațiilor de consum, transportului feroviar și fluvial, poștii și telegrafului. În mâinile statului trec tipografiile, spitalele, farmaciile, instituțiile de învățământ, casele locuitorilor care s-au refugiat în România. Conform unor date statistice, la 1 iunie 1940, în nordul Bucovinii se numărau 328 de fabrici, uzini și atelierii veșteșugărești. Au fost naționalizate 74 de bănci mari și mici, 12 stații electrice, conductele de apă, parcul orășului de tramvai. Bună oară, de exemplu, în orașul Cheța sunt naționalizate prăvăriile care au aparținut în perioada interbelică în lor locuitori din acest oraș. În nordul Bucovinii și Ținutul Cheța este introdus sistemul sovietic de impozite. Gospodăriile băștinașilor erau supuse impozitului agricol, impozitului pe animale, impozitului pe atelaje, impozitului pe clădiri. De ce spun aceasta, să vedeți din ce cauze oamenii au început ca să fugă peste frontieră, fiindcă a fost instaurat un regim de jaf și teroare. Batjocura și samovolniciile liberatorilor au născut proteste în rândurile românilor din Ținut. De exemplu, țăranii din satul Culiceni, Nicolae Chițan, Constantin Chițan și Cântilie Andrieș, au protestat împotriva ridicării ultimului grăunte de către reprezentanții organelor locale ale puterii de stat, motivând că au copii care vor muri de foame fără de bucățică de mămălinguță ce le se ia cu forță de la gură. Toți vor fi arestați de către organele sovietice de represalii în luna octombrie 1940, fiind învinuiți de agitații antisovietice. Lui Nicolae Chițan, în vârstă de 43 de ani, i-a rămas acasă soția cu 3 copilași. Pintilie Andrieș, la cei 37 de ani ai săi, a lăsat în pragul casei soția cu 3 copii minori. Constantin Chițan, care avea numai 35 de ani, și-a luat rămas bun pentru totdeauna de la soție și de la fiică, fiindcă a rămas să-și doarmă somnul veșnic în pământul de străini al Uralului. E necesar de menționat, chiar din primele zile ale dictaturii staliniste, concomitent cu represaliile economice, au început represaliile politice. Organele Comisariatului Norodnic al afacerilor interne al Uniunii Republicilor Sovietice Socialiste desfășoară o amplă elementelor social-primejdioase. A pornit o totală urmărire, o bănuială, o pâră mincinoasă a agenților, era de ajuns cu oamenii nevinovați să fie arestați,
aruncați în fioroasele cazimate bolșevice, supuși diverselor metodii de tortură și condamnați pentru crime pe care nu le-au săvârșit.